Am văzut în comentarii foarte multe persoane care nu știu ce e VSH-ul și cum se face. Sunt Leonte, student la inginerie medicală și rămâi până la final ca să afli cât mai multe informații despre această analiză. Îți explic eu tot, no problem. VSH înseamnă viteză de sedimentare a hematiilor. Măsoară efectiv cât de repede se așează celulele roșii pe fundul unei probete. Rămâi până la final ca să afli dacă un VSH mare înseamnă că ai cancer sau nu. Aparatul ăsta se ocupă de această măsurătoare. Laborantul introduce probeta ta, care ulterior este scanată de o lumină, de obicei infraroșu. Acolo se vede clar cât de repede se adună celulele, iar pe baza unui algoritm se calculează rezultatul, care prin metoda veche ar fi durat o oră. Bun, și acum că știi efectiv cum se face această analiză, întrebarea cea mai importantă e un VSH mare ce înseamnă? Și aici apar cele mai multe confuzii. Un VSH mare nu înseamnă neapărat că ai cancer, înseamnă că există o inflamație în corp. Atât. Acea inflamație poate fi orice. O răceală, o carie, indiferent de ce e, înseamnă că ceva se întâmplă chiar dacă tu nu simți durere. Pe scurt, acea analiză nu spune exact că ai cancer, doar că îi arată medicului că trebuie să caute mai atent unde este problema. Și dacă ai și alte analize despre care nu știi prea multe informații, lasă-mi în comentarii. Nu uita să mă urmărești!